Evolveo Strong Phone Acu este un telefon rezistent la apă, șocuri și chiar praf sau murdărie. Bateria sa este rezistentă, având o capacitate de 3600 mAh, iar cu funcția unică Power Bank, telefonul dumneavoastră va putea alimenta alte dispozitive prin simpla utilizare a unui adaptor Acu USB care se găsește în pachetul telefonului. De asemenea, Evolveo Strong Phone Acu dispune și de o memorie flash incorporată de 7,2 GB. Telefonul are sistem de operare propriu. Pachetul conține telefonul, adaptorul de încărcare Acu USB, căștile stereo cu funcție hands-free, încărcător de rețea și manual de utilizare.